Bună seara, tenisis mutritori. Škristolo anje. Bati ni cheamă soarele, după cum îți zadi. Am nădia că vă năvidem ghinitora seara. Bună seara. Avem oaspi tora seara di Canada, Nicolae Ghiță, Nichi, așa cum lu știu eu de mai mulți ani de andarea la afara armânească, de Custanța, la Fălcarea de Custanța. Bună seara, Nichi. La tine îmi pare că este de prânzul tora. Bună seara, Flori, bună seara la toți, la toate soia, toți armânii, toți soții din România. La mine e cât e 12 hată. Neadză zu. Neadză zu asta. Nichi, voi ne spui prota andau zboară ti tini, ti taifata, ti părințăi și ti păpâniatăi, așa ahurhim canda cafioară cu cafi oaspiților, avem cafi joy, tu moabete armânească. Prota va să ahurhescu cu păpâni, nu? Ca și scadi. Mama este dit soia aldamașari și tata dit fumeaia Ghiță. Eu cu Lenca, cu sora mea, crescum cu Paplu Silciuș, cu dada noastră, până la 6-7 ani. V-ați zic toată niheamă cum era acloții, tu idghiul bloc și deam în Constanța, în 4-5, nu știu dacă erai vreo oară, fantastic loc, tu idghiul bloc și dea Papu Silciu și dea la etajul 5 și fratele lui Papu Gogu cu baba Gogu și deau la etajul 3. Deci eu având 4 păpâini din partea lui mamă, dadi a mea era dit fumeaia Azman și baba Gogu de la etajul 3 era dit fumeaia Bașdechi, dit marea fumeaia Bașdechi, nu? Ion Caragiani a scris, i-a îngrăpsit mult dit soia lor, de armatoli erau de Olimp. Papu Silciu, Papu Gogu, Papu Diniș, baba Mușcă erau 3 frați. Ei practic erau pentru chiparea soiei damașari. Erau oameni extrem de pragmatici, calculați, își dai mai e timp de acțiune. Aveau un spirit de afaceri absolut fascinant. Nu aveau ananghicatora de masterate, doctorate și atâtea lucruri. Mutreau omul direct și îl duceau, știau cu care au de-a face, nu? Știau onia cum sunt. Și ca fioară când un negru România, când mi vea de Paplu, în ține poate, hai să adrăm vără afaceri. Sincer, are aproape 100 de ani și între noi doi are diferență de 60 de ani și nu totul băgăm la cale să adrăm un afaceri doi. Deci aici sunt familia din partea lui mam. Altul exemplu vă să dau, eram tu dau unii ținții la New York și un armând de acolo și de tu Queens, tu cartierul Queens, când îmi întrebă de acuri hiu, îmi zice, văr, este armân, auși perfect zbra armânește, și când îmi întrebă de acuri hiu, îi zic și eu, soie, băi, și zice, bă, ni poate zi, n-a tine hi nipotul al Silciu? Deci și eu hiu. Băi, am sărit de pe hiu, era acolo, am sărit, băi, ni poate zi. Pap tot zice că nu era pap, tot zice, v-am invătămat o hoară de părjină, pap tot mi salvă de... Flori Armaș, nu e Nina Spistipsescu, că tu mesea din New York, îl știa pe Paplu și erau soți, e fantastic. Și când neși în România, îi zice a Paplui, zice, cum nu știu. Așiții erau oameni cu umbră, oameni sănătoși, cu cuvete. Aveau ceva, probabil, care depășea condiția umană. Era un spirit daima prezent, tu fumeaia damașari, care îi împingea direct la acțiune. În orice secundă erau gata să acționeze. Paplu era de Leascova, de Vârgării, și dar altă scurtă paranteză, am un lali tot de fumeaia damașari. Sunt foarte mulți, nu? Că să mă trește pe Facebook, cred că afli 50.000 de familii. Sunt unul extrem de mare, nu? Și înțețea, mi se pare că tatăl Costin era, sau nu mai știu, și îmi zice, băi, nu poate zice, care nu a văzut de fumeaia damașari, zice, nu are cultură generală. Nu ochii că seama atunci, atora așa este. Pot să confirm. Și de soia văzută. Erau văzuți, care nu știa, nu, erau și aveau ceva fantastic, să zici, de un pragmatism care greu îl afli la oameni. Era dincolo de ei.
un daimon tot soi permanent. Tot din partea al tata erau de Jumaia de sus, ei erau jumailoți, Papulachia, papului portul numa, hiu amintat tu idgheazu, ștuit iul mes cu papula meu. Doi himnouși. Va lua și șhărli. Sper că avea hări. Să-i mutrește cadrul, l-ați văzut. Deci Papulachia era de Jumaia de sus. Duinitora mi întrebau alții, tine hi armân, zice, dar numele tău ți nu-i Armânescu, Ghiță nu e na noi. Le se părea suspect la mulți, ziceau, tine n-a hi un camuflat, știi, dai armând, dar de fapt nu hi, că Ghiță, nu prea. Și duinitora, că îl întrebai și pe tata, nici acasă, eram la școală, zice, măi, ăștia mi suspectează de... Nu, zice, paplu, protera paplu Iori Crușuveanu, erau de Crușova, erau Zbroscu de paplu a paplui sau fensul. Când era nic, Crușuveanul le ziceau lor de soi. Dar când era nic, când se amintă, Maisa îi zicea, mșat la limani, birbii la limani, ca ițălul avem. Și zicea ițălul. Deci de la iță... Și s-a ajuns la numai. Ajuns la Ghiță. Da. Asta e permitul de la paplu, care e zicea Deci el era de Jumaia de sus, papul BTC, Liceul Român de Sofia și Academia Militară în Sofia. Avea diploma la Hoară, era de Cobadin, avea diploma de BTC de studii de Academia Militară, fu ofițer în al doilea război mondial și fu acel care l-a pruchet din partea Bulgariei pe Nicolae Titulescu când a dus la Sofia. Fu delegat lui Bulgariei la Proache. Era un om de o profunzime spirituală care e greu să spune cu zboară. Îmi amintesc că eram nic și ligam capra de gardu în hoară și înzățea pe de rost scrisoarea a treia. Ne-a zburat de Ciprian Porumbescu, de George Enescu, acolo, lângă capră. Capra ația avea o cultură fantastică pentru că a văzut tot timpul recitări și poveștile astea care permite fantastice. Nu? Cred că avea o cultură mult mai multă ca poate mulți din Hoară. Aestul era Papulachia. Babalachia era, noi le ziceam baba, probabil din slavă. Eu tot așa ziceam. Baba, are care zic, da, Maia, nu știu. Deci Babalachia era de Peștera, de Vârgării și avea un vreare tinipoț absolut fantastică. Nu avea limite. Era ceva, un spirit dincolo de zboară și nu vrea, e incredibil. Și noi aici, locul acel, locul la Cobadin, casa la Cobadin, era din noi un loc mitic, era un axis mundi. Când ne zeam acolo, eram pe una altă lume. Și aveam tocmai duchiarea că acolo era o duchiare animistă unică. Locul avea boați. Probabil ca cei care bânară la Hoară, noi eram de Constanța, Duchescu. Ama când ieșeam din cadrul acel de oraș, intram tu Hoară, tot avea suflet. Tot. Ne jucam cu prăvzele, cu tuti acloții, era absolut fabulos. Deci, ora ca să dar în concluzie, știți, este dau spirite, pragmatismul și acțiunea permanentă de familia Damașaru, am și vrearea de cultură și tradiție care o avem din partea papului Ghiță, fură timine, dau-li călăuze, ca zic și tutuța ești ani și tot timpul fui între pragmatism, acțiune, dar și valori spirituale și tradiție pe partea la altă. Serios, ninti sistema largo, lirtari, ninti sistema largo, vreau să aduc aminte a mutritorilor a noștri că poți baga întrebări sum live-ul de pe Facebook, ți este pe frânza Armâna mea media și Maria cu Cliciu Crăciun vă ajută și vă lipi treacă, ta să apândăsim la ele cama câtă bitisita am abetiei. Tora vizui diuță ini vreara armânească, că așa mai larg vrea să ne zicem cu asta întrebare. Diuță vine vreara asta armânească, dimi
Nica dit facultati, ți spusești mirachea ti lumea armânească, adrași lucrarea de pitisit cu un temă ți zburati adețli de pistian la armâni. Tora duchescu că dinic te aplucheași de partea armânească, nu avai câtă eu, macari toactari soii, ama spune în dau lucruri știi lucrarea asta ți o bitisiși la Universitatea de Litere. Prota, când se răspunde la prota întrebare de mirache de armăi. Floriu, învețai limba română în clasa 4. Nu într-o întâia, într-a 4 am învățat. Eu prota armânești. Cu prota până într-a 4, numai și prota. Crescui cu Paplu și cu Maia și mi învăța. Eu aveam la grădiniță, că nești la grădiniță, aveam translator, eu ambasador acum. Maia după cursuri, erau, cât ți-adram, Inea și trebuia să traducă cât putea ea, mărata, cu limba ei română, că trebuia să traducă, ziceam eu, nu mi-a chicăseam. Intra întâia nici acolo, nu știu cum ajungi și a 4-a, de-abia de atunci hurchea și nici memoria că hurchii să înveți limba română. Deci, vrearea era, cum mă zic, născută, aveam acolo, tot n-a zbură armâneaște, nu știu, nu. Și tu zici, și ăsta e dar apoi, când BTC, Facultatea de Litere, adrai limba și literatura franceză, limba și literatura română, a avut o vreare foarte mare, știi, limba română și te armâneaște și în special poezie. Aveam un profesor, ca să hurchesc cum cheamă, câți ajungi și aveam un profesor la liceu de limba franceză și fabulos profesor. Și când de la el, a cât ai vrearea asta, când ne citea Baudelaire, când ne Victor Hugo, și ne băga să se zburăm în clasă, să câțe, tot timpul inea cu extra, texte extra, să născu vrearea asta de limba franceză și mine putea să aibă altă limbă, nu neapărat că e franceză, putea să aibă germană, putea să aibă engleză, însă omul ăsta vedeam pasiunea și îl urmai pentru că avea o pasiune și ceva, și zic, vrei să o am și eu, știi? Și mai mult o legătură spirituală decât limba în sine, putea să fie matematică. Înțelegi? Deci, așa ți. Care ți este dascala și asta? Tesă, așa. Când BTC, universitatea, acolo ți-a avut profesor, la fel, extraordinar profesor, aveți profesor armând de literatură franceză, profesorul Magiru, extraordinar de literatură clasică era. Dar apoi, când BTC, profesorul de literatură îmi zise, Nicolae zise, hai să m-ați vrut să dar tema de licență cu mine, eu vreau să dar ceva pe armâni. Și nu știam cu care, limba română, nu știam cu care să zburăsc cu soadar, să se țăcă vără idee. A avut la un moment dat un înlocuitor, nu știu cum zice, de profesorul de lingvistică. Și era armân. Și când îl vizui, Aonia știam că este armân, neși în pauză, și zice, uite, zici, voi să dar. Prima întrebare se zbură să armânește, zice, zbură să armânește, gata, atunci va să dar și poți în drum. Și îmi dea de dau variante. Prota era cărvănăritul la armâni și a doua era adeste de pistian la armâni. Eu când am văzut de adeți, cărvănărit, nu știam nici unde e, însă când am văzut de adeți, pe mine zici că asta este o soluție, pentru că tot n-a avut un mirachiti partea spirituală a armânilor, știi? De sufletul omului în general, numai și la armâni. Și știam că este poarta de intrare cât un lume care este cu noi, dar pe care nu o vedem, care ne grește și pe care nu o avzăm. Și atunci zici, tora e momentul. Și când îi zici, da, zici, va să dar, nu știam ce va să dar. Și atunci aflai și o lume fabuloasă. De la Papa Hagi, Capidan, Tuț, Constantinescu Mircești, Dumitru Cosmulei și autori români și adrai pe lângă partea de cercetare care voi ținză și aici de cărți fabuloase, adrai interviuri cu păpânii, cu Paplu, cu Papa Gogu, cu Papu Silciu, cu Paplu Alimariană, Paplu Coli Uzum, cu Maia, cu toți. Și ne-a spus lucruri absolut fascinante. Vreau să știu cum adrați voi de Paște, de Crăciun, cât se adraua și
Și de acolo ți reieși un parte a armânilor total neexplorată și necunoscută azi. Și asta este partea spirituală. Și marea și în cultura română la fel, tradițiile de Pistian la armâni au un substrat arhaic, precreștin. Și faptul că este precreștină pe mine mi se păru fascinant, pentru că ca să le descoper trebuia să neg în literatura clasică. Și asta era literatura greacă clasică. Și Timine fu tot timpul nu știu cum să ziceți zborul, vrui să dar treaba asta și provocare, vreau asta, provocare, dar nu știu cum să zici, și zici, asta lipsește să dar. Și începând de la momentul acel care se păru fascinant, profesorii ziseră, wow, era prota oară care va în Universitatea Ovidiu Sadra și țițiva pe este lucrarea asta, Iuva? Aua este. În format digital, putem să o aflăm, Iuva? Nu. Nu băgai flori, însă pot să scanez. Joan la estul, ai ți să dari. El ne-avea zis atunci, profesorul, zis, uite, tu soni, tora ia că amintim, voi să spun că ți spui și tu ahurhită de caduri. Uite, Paplu, ăsta este protul de soia noastră care a avut numele Ghiță. Paplu Dina Ghiță. Aua era, aua e Paplu al Papulachea. Nu, Paplu nu era mintat nici în cadrul ăsta. De ce ani este cadrul? Aesta este de ieșita al 1800. 1880-1885. O avui în original. Am originalul, apropo. Și soia, dacă tot himauani cheamă smutrim, alimai de peștera și auații soia Paplui de Giumaia. Profesorul îmi zise atunci, a zis, când v-ați bitisești, și zise, m-ați vrei să dar doctorate, să putem să transformăm într-o lucrare extraordinară. Dar zi atunci și lucrul nu ia fi chirolul trecut. După facultate, un chirol lucra și la fără armânească, la fălcarea de Custanța. Ți aduce aminte, ai dit acel chiroș, care ți pare n-ai m-am șat lui proiectul, ți s-a dră atunci tu acel chiroan de lucra știne acolo? Lucrul cu armâneam la mine nu a la comunitate. Eu eram la Giunamea Armânească. Giunamea Armânească era un loc absolut fabulos. Era un spirit acolo care e fascinant. Acolo se divăseau poezii, acolo se cânta, acolo îl cunoscui prota Pite de Cal. Nu știam, nu aveam auzit canoare, eram tineri, neșu acolo, vizui oamenii acei fascinanți de la Poți să spui și alții îmi dau nume de tineri ți era atunci acolo? Mariana era Caciandoni, era George era nu mai știu numele așiții, Stavrositu, Magda, nu? Magda. Erau mulți, dar Pagini, era Eli Iorgoveanu, cu care adrăm emisiune și atunci la Neptun. Înainte să him la comunitate, mă aveam adrat atunci și era oameni absolut fascinanți. Și când intrai acolo, era un spirit, îl văzui pe TDK la acolo și tu ne-a spus el, armașul, nu ne-a spus Tipsescu, știi, ți avdu de la el și ți ghine zbura armânea, știi? Și este una ciudie, Dalihia. Este. Și cum filisează zboarele și fu un model și atunci deci dacă el o zburăște și are vrerea asta, atunci eu n-am voie să la rolatul să-i permânești. Nu mi duchez și îl am tot timpul când îl ved, mi-amintesc de momentul acel și îl ved, îl invitat pe la, tot timpul e călisit. Și vreau să-i spui mi-am de lucrul atunci, cum îl duci tu armânami și ți-ți avu hari, n-ai mai multul. Când zicești comunitatea, dragi un scurt parantez, la comunitate și acolo era extraordinar, erau oameni cu vreare, nu-i neau
și toți care ineau acolo aveau vrea te armânami, aveau vrea să dară ceva. Însă stâlpul de susținere al comunității fu Neamitarida, care eu lucrai și care e un om absolut extraordinar, pentru că avea un spirit, un om ca el, cred că s-a născut în oară la 500 de ani. A lăsat tot cazina acolo, dădea telefon, Nichi, ți-a dat mea, ia ți-va zbraște de Armâni București, tora zbitisesc cu lucrurile, inti iau și Neam București. Neam Călăraș, așa era și nu mai vizuia. Avea pasiune, asta pot să zic 100% că știu că îl cunosc. Mirachi mari. Mirachi, ținu să spune. Tot a lăsat, sin ferul lui, că omul era cu treburi, și le-a lăsat tuti, cazine, maștii. Câți adara este lucru azi? Câți poți să adara este lucru azi? Care, nu știu, dar timine și imaginea o păstrez nica de el și tot timpul când iască de armâni, îi amintesc cum le adra el și că-ți poți să adar și eu și ți adar, știi, că e o vrare care nu-i conștientă, Flori. Asta apreciez la armâni, pentru că este pe partea inconștientă. Este inconștientul colectiv, probabil, cum îi zicea Jung. Tu chiar ai asta armânească, ți-o avem handicreditat armân cu care ne adunăm. Că nu ține de noi. Armânamea vă zbânează pe armâni. Nu este că tine vrei să țini sau nu vrei să țini. Și oamenii ăștia sunt oameni cheie. Pentru că spiritul armânamiei va fi ținut de oamenii ăștia. Și-ți vedea. Cum? Proiectul ți-a vuhari atunci toate el-chiro? Naima importantul fu timine și superb conferința la Sala Palatului și 3 springhizi de... Îți amintești? 3 springhizi... Câte ani era? Daunii 4 sau ținții? 4. Nu, era 6? 6. Nu era 6? Daunii 6? Probabil, nu mai știu. Atunci a fost superb, un moment fabulos, că ne amintesc că ieșim pe sucăchi, cu costume, blocări, circulație, adrăm cereri la poliție să dănăsească, și mobilizăm ca fi unii nea, cloții, hai de grea soia, sună pe cumnat, pe tetă, pe lali. Până turlii de andam, zici, va exadarea o oară tubană, nu știu, care ai spus că adrăm și altă oară actari. Nu știu, mine fu fascinant și camioane era, zic, autocarele, îți amintește când uneasem la Acloția Sala Palatului și așteptăm și neau oamenii și intrau și nu știu, haide papă grei tot și vinere și fu un moment spiritual fascinant. De apoi a fost și Canada. Ții că stai Canada? E câte fuziși și voi să-mi spui niheamă de cum fu ahorhita acolo. Aveai țiva în dreptul din inti, ți fu lișor să afli țiva de lucru, ți fu zori prota, cât de zori ți fu și voi să-mi spui de-apoi niheamă cum ți părut urlia de praxi de acolo. Știi cum fu? Mazări versiunea oficială sau neoficială, tora depinde. Versiunea de Alicia. De Alicia zice, eu nu știu care e asta de Alicia. Eu să le zic, dar lui cum... Eu adrai, toate studiile pe care le adrai youtubana mea fură din pasiune spirituală. Nimic, nu mi mândui cană, o arți, asta. Adrate cu Mirachi. Nu-i ca Tora. Tora e altceva. Tora câți parați va să scot după ți-vă bitisescu, care va mă angajează, nu mi mândui cană, o ară. Poate să-i băghini, poate să nu-i băghini, nu știu. Facultatea o adorai, tu ți adorai acolo, îmi plăcut foarte, foarte mult dezbaterile intelectuale care le voi cu oameni și cu critici literari. Însă în clasa 4, aici era probabil spiritul Ghiță, care la noi erau pasiunea asta de cultură. În anul 3-4 de facultate, cred că spiritul alantul vine. Și zice, bă, da, ți-a dat. După. Și nu mi vedeam profesor la, știu eu, școală generală. Nu puteam. Îmi plăcea, dar zici, nu voiam în școală. Nu. Și atunci, îmi plăcea să predau, îmi plăcea, dar condiția profesorului de acolo, știi foarte bine, care era și era și viziunea asta. Că, la cati pimsi paplu, spus?
probabil că care mi pimsi, asta e clar, decizia nu a avut eu 100%, care mi pimsi fu careva, tihea, clar, într-o parte. Și atunci când intrai, eram la un curs de limba franceză la un laborator și ne dea de să scăftăm ceva pe internet. Eu în timp ce căftam, aflai pagina asta că awații aveau un anghi de profesor de limba franceză, aveau un anghi de... Și zici, hai să petrec, că nu se știe. Petrecui capii și cai, capii așa. Tricul, ăsta în anul 4, cred că de facultate, BTC, aveam ahurhit de apoi să lucrez la comunitatea Cloții și aprucheaia panda și da, hai. Opa, zici, ți-a dar tora. Nu te așteptai așa, Nu așteptam. Eu deja îți vedem. Dar apoi, vizui care-i treaba, deja tora de orice de alții profesor la vreo școală și ți că nu vreau, nu vreau nici să dar altceva, pentru că este îmi plăcea și vreau să dar treaba asta, dar nu în contextul ăsta. Deci, ok, asta dar este. Și, vine alții, când a hurchi fu greu, pentru că totul e foarte diferit, CV-ul nu e la fel, nu știam, trebuia să le înveți de la capăt, toate CV-ul ăsta. După prima săptămână, zice, fu un țițicaf, țița să dar eu, aveam adrat bagajul, și asta eu să zic 100%. Adrai bagajul, vreau deja, am tornă, nu iau biletul. Dar apoi, nu știu, mi-a dămusit cu unul în cale și zice, ție asta. Păi zici, băi, tu va tot de la tu ți-a hurhi mașini. Ți mă știi, că eu tuți. Eu se și în cale, tu schimbi mașini. Și deci, ok, deci de cât chiroti mi-ndui și sfud. Și pe zice, da, este în anul 4. Deci cât chiroti mi-ndui și sfud, zice, bagă tot, idul chiro aua, și dacă vezi că chirolul ăsta îți BTC și nu a dat, atunci poți să-ți dea, dar acordă-ți una șansă. Ok, deci dar eu nu pot să șed în casă, deci nu pot, că m-aș șed în casă, mi înduiești, și deci și să ne aflu de lucruri imediat. În prota săptămână sau a doua, deci va să dar orice, nu mai să nu șed în casă. Tițisib. Și nești la un mall, mi vizu acolo, zice, Ina, lucrează, zice. Și era un magazin, așa, când intrai, Flori, în magazin, eu zice, nu, eu zice, de acolo, știi cum avem mentalitatea asta și asta, tu crezi, eu, moații, să-ți vindu... Până Ducani, nu, dar eu, când intrai acolo, aiestul care mi-a angajat avea doctorat în economie, colegii meu, un profesor de istorie, zice, stai nihea. Și când a hurchi, noi în loc să adrăm lucruri, zburam, azi povestea istorie, dar apoi eu l-am întrebat, și toate zilele astea trecură, aveam un colegă care era profesoară de poezie la colegiu, și îți dai seama, își transformăm treaba asta, și lucrul era secundar, acolo erau, celălalt și un scrie, un spirit superb de... Tunățul, când eram la lucru, de asta cred că nu o zici ca numără. Întreba și vrei să zic că de alihea cum. Când lucram, ei au fel de oameni și îi întrebam. Era un magazin de mobile de astea, de lux și erau foarte scumpi. Stole, nu știu, ții, de astea. Și mi zburam cu oamenii acolo. Și la un moment dat vine un miare mai în vârstă și îmi băgă un plic în gepi. În timp ce lucram. Și să știi asta și în zisi a-ți mutrești acasă. Zisi, nu aua. Așa ne arma, știi, nu știam ce să dar. Zisi, nu te vadă să nu te duchească aici. Și în zisi, era una italiancă și în zisi, să nu te duchească aici, aneți acasă. Eu, bineînțeles că nu puteam să aștept până acasă. Ți-mi băgă, nești, îți mutresul și mergi în spate, închiși ușa și îmi scrise o scrisoare. Și în zisi, tu ți-a hurchimașii, Flori, tu zici, cred că fu tihea, nu știu ți fu, pentru că de atunci nu mai viziunea rețea. Și am scris în scrisoare, îmi zice, tu stricum așiții, poate tu hurchită este greu, și punctual, în dedizații puncte, îmi zice, du-te, că probabil eu aveam zis că eram acolo, că adrai facultatea și că vreau să fiu profesor. Și îmi zice, punctual, du-te la comisie școlară și cum inspectorat la acolo, comisie școlară, le zic, du-te acolo, depune-ți acolo CV-ul și adar, astea ți vrei tine să adari. Și îmi se pune un semn. Neșu acasă,
a doua zi îmi luai liber de la lucru, nești la toate comisii și pe tricui CV-ul, nu tricu una săptămână misionară și îmi dea de repost de profesor. Și intrai, da, deci, tihea, vezi, când tihea va. Și eram la una școală, secundară, liceu, cum ar fi la noi, și înlocui un profesor pe 3 meși, știți, un profesor. N-ai locul la vără profesor. Un profesor care era tu concediu, da. Deci, e cum foaclă. Îmi dăteam să nu-mi întreg. Eu știu când te întreb că ați givăsit un articol. Știu, da, acloții fu șoc. Că noi, acloții, când atrai practică pedagogică în Constanța, băi, acloții era cafi unul și de atu bancă, smuta. Tu te asculta. Aua când unești, un cicioarele pe masă, un pistism, și nu știa, mi-a spăreat, deci, opa, deci te să drămtora. Adică nu-mi zăsiră, probabil că misionară... Nu știi că te aștepți la tare lucru. Nu știam și nu eram nici pregătit să înfrunt situațiile astea. Și când unești, eu, abre, bune, dă-și cicioarele în pade, da, dio. Pântusonii... Nu știi de da dimânari aici. Țiva din ți-nvițai nu funcționa. Mi învița, dar așa de dio, țiva, nu asculta. Și pântusonii, tricou un mes, tot și n-adrăm soț până tusoni, știi? Și mintis bitisescu contractul, și zici, mă, zici, ia ziceți-mi voi, ține adevărat, mă, zici, un mes sau ații, zici, voi vă râdeați de mine acolo, zici, eu eram etim cu cărță, cu zvâns, învețul, așa. Și ei ziseră că adrară un pariu, zici, în intizi în tine, era pariu în clasă și zisim că va să te testăm, îți vedem că ție ca țel din intea ta și 3 zile și zic. Arcă pixul și gata. De asta n-a răspuns din oară. Asta vrea. Vezi, erau distracții. Ficiori de 12-13 de ani erau, știi? Da, ți-e ficiuriți. Convidăm a Hurhita punihea măzorii. Amatora să spuni ți ajunsești să dari tora și mai mult cum ajunsești să dar și project management. Tora... Este mult largul de domenia tu care pitisiși facultatea. Este. După asta petrecui CV la Ministerul Emigrației, că avea un anghi de profesor de limba franceză ti imigranții care ajung tu Canada și până tora hiu acloții. Deci fui profesor țații ani de emigranții care ajung, avem cursuri de franceză scris, de comunicare, de interacțiune și pe lângă partea lingvistică avem și o parte de integrare care e foarte importantă, pentru că omul trebuie să integrează în societate și va să știe cum scaftă un apartament, cum scaftă de lucru, cum să zburască la spital, și le dăm ajutoare a oamenilor ca să poată să reușească, să se integrează. Una Hurhită cam bună, anda ajung acolo. Și e un lucru mult ahândos și gratifiant, așa, că îți dă un sentiment că poți să ajuți omul și vezi mulțumirea pe ochii lor. Mi-mai adun cu ei și unii este inginer, un iatru și ne amintesc când îmi zicești treaba aceea. Și ajutai pe mulți cu zbor, pentru că oamenii de multe ori învață limba, dar să zic, și în afară de limbă sunt mulți, în care sunt singuri, ajuns cum ajung și eu. Și eu știu, trecui pe acolo și știu exact ce de ți-au ananghi și după 10 ani mi sună directorul nostru și îmi zice că îți propun, Nicolae, m-ați vrei să iei evaluator lingvistic la birou, să lucrezi aua și să evaluezi studenții de cursuri de limbă. Nu știu cum se împarmânește asta cu evaluarea, nu știu, slugursești tesea, tu care să află un om cu zburarea de limbă, nu știu, țiva ahtare lucruri. Tora evaluarea e și în franceză, și în engleză, și cred că în toate limbile, nu știu dacă lipsea și alăxit.
Aesta și ajuns și acloții, evaluam oamenii ti cursuri de limbă, gestionam clasele ti cursuri de limbă și de are 4 ani, poate, dar poate îmi propuse să cum îndăsesc cu un evaluările ni cheamă, cum zic, e un lucru poate ni cheamă mai delicat că sunt interviuri legate de emigrare și ca să pot să dar lucrurile astea, eu sunt avocați, am avocați în birou, sunt înregistrati, sunt probe la dosare, sunt multe chestii, știi? Și avui ananghe, ca să pot să dar lucrurile astea, lipsea să ne lăxească, ni cheamă postul, ca să e un context juridic specific, cadrul și ministrul adjunct care era atunci îmi dea de un decret semnat de el ca să pot să adar treaba asta. Și Mai project management. Project management. Țara de afară, îi dau o versiune care îți vrei. E asta de ligă, dar bă. Este ananghi, e un domeniu care este mult generos, așa zic. Îmbină ghini partea asta de gestiune de echipe, de cunoașterea personalității umane, are o parte reală, științifică, matematică, informatică, contabilitatea, drai, matematică financiară. Eu avui un mare, timini matematică, un mister și muzica la fel. Este din Nicu avui o admirație profundă de oamenii care chicăseau limbajul matematic. Că limba are nevoie de traducere. De multe ori, Ananghe, mersi. Tata i-a dară și ți-că zburăscu cu el. Zici Canada de multe ori. Papa, hagi luam o aților, divsesc ca fițul, dar nu mai scap. Și limba are Ananghe de apriduțeare. De multe ori de apriduți tu ca plătău, vrei să ai o idee, trebuie să apriduți ca să știi cum să zîți, acum avuntora. Matematica nu. Limbajul matematic, Iasteaua, Tokyo, Oslo, Sankt Petersburg, e idghiul. Fără să zburăști limba, te așezi la un problemă matematică, tu ți-o rezolvi. Și de mine era fascinant. Nu putui să achicăsesc cu cum este și muzica la fel. Citești o partitură de Mozart, tu-ți cântă la unison în orice parte a lumii. Și tu ora zici, avui peste protlu motiv că vrei să înveți niheamă a este lucruri. Al doilea era că 4 ani de zile aveam adghivăsită filozofia stoică, care Nica îi pasionează profund, pentru că acolo ți aflai multul sentimentul ăsta armânescu și la chicăsii poate pe papul mult mai mult după ți l-a adghivăsit pe Seneca, pe Marc Aureliu, pe Epictet. Și una frază dintr-un scriere de al Seneca era că îți poți să achicăsești să ghini bana și filozofia și stoică și grecii antici, trebuie să treci prin știință. Și mine zel fu tot așa o provocare, deci fii atent. Dar spuneai că ți-ți și un soț, lucrul ăsta, un soț a tău? Soț de la lucru. Și cu alții furma multe. Manuel. Și la fel zburam cu el și el avea drată economii și zici, măi, mutrea și uite, voi să înveți niheamă, că de mult mi pasionează niheamă matematică, eu era literatură toată bana și păi zice, uite, avem ananghi, zice, de cadre, a oații, de directori, de așiții, și zice, care e mai bun, ia tine hi, dar de câți ani este, câți să nu dare ceva. Și atunci, imediat zici, nești, și zici, voi să înveți asta și mi pasionează matematica, e incredibil, nu ne-a spistit, ca în oară nu v-a spistit, pseam, că va seama și ți va merăsească matematica în modul ăsta. Și luni, a zis Hima, zice, joi, nu? Joi. Luni a voi examenul final de matematică. Și el trecuși. Nu știm rezultatul, nici nu vine, eu zic că vă treghine, că ala antifură mult bun. Tora îți vede. Yeah. Și de oații. Asta însă e un domeniu care, cum zic, e un domeniu... Asta un semn că tu ziua de azi lipsește să știi să adari mai multe lucruri. Că nu știi că nu are eu va tiping tihea
și cândva să ne anghești de alte, să știi și alte lucruri. Spui ora cu ți oameni de simasi te adunați și anda ajunse și acolo Canada și priti ai primnată pre acolo. Oameni de simasi, prota să huresc cu soia de Toronto, nu? Am Lali Traian Mina, Uncle Tony, îi zicem noi, și a de Toronto, tantiora este sora lui Mai, lui Baba Gogu. Sora Baba Gogu este acolo, de Cataloi. Toronto, Sile cu Simona Fumea Mazat, Laurențiu, la fel, toți perfect ați zburăs cu armânești și când uneam acolo, nu ducem soi, armânești, perfect, cântiți, la litrean să scoală ca fitachina cânta armânești. Ți vrem și de hântul, te scolci, ai cântiți pe armânești, nu? Deși nu duc ingeni. Dar apoi oameni pe care îi cunoscui și care mi influențară fascinant, dau unii ținți, eram la o conferință la Bridgeport, în Fairfield, to America și am demonstrat acolo un om cu care Nica Hiu, soț, nu vizum de dau ordine, dau unii ținți pânătora, acolo, și el bănează, armân, nu, de băiasa era măsa. El are trecut de 60 de ani, însă, vezi, vârsta n-a avut niciună legătură, pentru că era unul conexiune spirituală, iuva, și e un vorbitor de limbă latină, când nești la el și de soția lui italiancă și bănează tu Italia, când America, zici, și când uneam tu Italia și zum 3 săptămâni la el, ca fi seară, găseam Divina Comedie al Dante, o băga pe masă și în limba italiană și în limba latină, veacli, e vorbitor și scriitor de limba latină. El îmi recită Seneca în latină, mi mai la telefon, nu mai sunăm și și la fel are o pasiune fascinantă, ti armânami și niște idei fantastice și mă întreb câțenul nu ieșea din afară de lumea armânească și în afară de lume. Însă nești la el avea o casă și o casă mult veacli de chețar de la socrii a lui, are inghiți cu dați acolo, în plină cu cărți, cu manuscrise și totul întreb câțenul li public, câțea de se este stimine și nu voi știi. Și că noi ia himsos și ni li spune, da? Și cafe stăm dăm telefon. Mi-a spus că luați niște scânticărță, nu știu de la care indițai că spune scântiții era legate de armâni și că ți avea mult hare și că ți părea mult rău că nu putuși să iei cam multi. E de la Paplu Hrista Lapa. Paplu Hrista Lapa fu elev al Manachia. Un din frați, e fu profesor la Salonic. El și de la ținții minute din noi aoații și eu știam fiind un la comunitate, de acolo îl cunoscui la comunitate la Pitomis, Constanța. Zici, papă, că vreau și o să ajung, zici, masa ajunge, poate ia din telefon. Când unești, un om fabulos, el îmi povesti de Constantin Papanace și zun casă la Constantin Papanace și când îți dus în Italia, zice, își dea de telefon, zice, v-ați ajungut, zice, cum știai tine, zice, păi, zice, Sucachia, eu și dea Constantin Papanace, zice, pe gardul avea iambula armânească. Și acolo, zice, când vizu iambula, zice, acolo e asta, zice, și nease, și povestim permitursi de Papanace și de la el, am antologia armânească al Papahagi, cu dedicații de la Tachefunda, Vedoații. Câte nu am. Este te mai bag pe grupul armâna mea, baieri de cântic armânesc, alții, ca fi zuă de văsim, le citesc la niț. Și mai întreabă, ți acolo. Și iar, zici, nu are ceva, că nu căsească, nu-i găile. Luav de zbor, da. M-aș lua de zbor, rămân în cap și când asai bananghi de zbor, va lua căsească. Dar apoi, la fel, nomazii Balcanilor. Asta este fascinantă de Weiss și Thompson, nu? Prota carte care a fost scrisă cu unii din austrizații și ceva.
câti, tuti, a zburat perfect, știa limba greacă, știa... Vlahi. Armânii Vlahi, de frații Manachia, și câte nu pot să-i spun, că alții nu am măhântul lor, am 3 sați de cărți de care le luai de la el. Manuscrise, avea poezii din Salonic care nu fură, putem, uite, nu știu care să aibă chirosle, dar am publicate. Armânii care au școala de Salonic, de armâni, 1930, cât era, 36, mi se pare, și scriau poezii, și armaseră la nivel individual TA, știi? Și eu le aflai tu cărțile care le dea. Și uite, asta, tot să mai bitisesc o știți, dacă mă întrebași, alt armân care acloții și Zui Mobete și când vine și era soț mult bun cu Tiberiu Cunia, și Tiberiu Cunia era oații și zburăm, Dumnezeu să iartă, duseră 2 și Nicu Chira lui teta Fani Lapa și așa. Altul doar, probabil că nu știu mă smutrească, Joan, o îndămusi armână, amintată tu America, părinții ei amintați tu America. Joan Ryan îndămusim la Boston. Și înțeleg că zburaști multul ghine armânești. Zburaști perfect armânești, nu multul ghine. Zburaști perfect armânești. Joan Ryan, tora că să-mi vadă achiliciuni. Când îi zici că ne-am Boston, vrem să vizităm Universitatea Harvard și am dămusit cu o surină de Tsoia Bașdechia, cloții care bănează acolo. Imediat vine, se va îndămusim acolo, neasim, ne vidzum cu ea și ea-mi zise, paploa meu și zu la coadă se ia bilet pe Titanic. Și când a ajuns la casă, nu mai avea bilete. Biletele s-aveau vândute și îți duse până lui săptămână. Tihea lui și-a scăpat. Însă, tot aveți, eu o întrebai, zici, bun, mai era paploa tău? Avea oare alți armâni care fură pe Titanic? Care știi? Că nu era mai și el care vizit gărții, vrea să ducă America, erau caști, hoari întrezi de armâni. Nu putu să-i zică. Și e o întrebare mult interesantă, pentru că locurile acelea, vezi, sunt locuri și în partea asta în America, mulți armâni și armâni sănătoși. Sunt armâni cu o umbră, cum zice. Tora că să bitisesc cu asta, tot la Boston, asta timine fu, și absolut, ați văd. Neasim slom lilici cu surina care se avea mărtat. Universitatea Harvard era pe stânga, nu știu care se era acolo, vizu. Tu iasi una sucachi, tu capăt la sucachi multe magazine de duheri. Și zicem, hai să ne-am slom lilici. Și avea este de lilici acolo, intrăm, zburam cu Mariana, cu Niclu la întâlnire a amintat. Și zice, ții limbă vânzătoare, americană era, zice, ți-a zbură. Păi zice, noi him, vreau să-i zic românia, după aceea, cât să zic românia, să zic him, vlahi, din Northern Greece. Zice, cu chirul meu, zice, tu, zburaște ca voi, așa. Zice, cum? Da, zice, ca voi. Zice, delica, deci, poate și nu că se ia ghine, nu știați, sunt toate, și nu, alții, nu, zice, că zice, fensul, zice, tot ca voi se zburaște, zice, fensul vine, zice, când era Marea Depresie în America și mi scoase din Grecia, vine tot America, când era tot America, Marea de Gârții, și zice, aveau oații, ți lucrai atunci, probabil, cășărie, nu știu ce avea, zice, când vine recuperați de acolo, zice, cumpărară toate magazinele. Și mi scoase și ne arătă tot lanțul de magazine era a lor. Tora zăștine. Cum sfații diu să afle acolo armâni... Ionisești tot peste armâni, deci. Tora, știi, Flori, îmi gai întrebarea. Vezi, tihea așa spune zborul. Și lipsește armânii să putrească niheamă și să vadă niheamă lucrurile din perspectiva asta. Că, vezi,
Auații nu-i din mine. Eram acolo. Cum să dar mi-adnai cu ahânți oameni care, ca fi unul, avea o istorie cât de bogată și de așa. Tihia te duți. Și ăsta ne-a rămas în cap tuti andamus le este, știi. Mi-aduc aminte că dăsești tu mobetle ți le purtăm aminti, că armânii lipsesc cu luhursiți, ei sunt luhursiți, în afară de istorie și de lingvistică. Diu ți vine asta minduiare și cum ți exigisi ai tu lucru. Ca să dau pandasi, lipsește să ne situăm dincolo de rațiune. Ce vă zic asta? Vezi, că să ne băgăm întrebarea asta azi, e greu să se dăm apandasi, că omul de azi vede tot sub lupa rațiunii. Și că să aveam întrebarea asta, tu Grecia antică era efcula de știam exact cât e asta și lucruri. Amatora trebuie să dai explicații raționale și lingvistice și istorice. Prota, timine istoria, și în special istoria armânilor, nu pot să explic destinul armănescu din perspectiva istoriei. Prota, istoria este cauzalitate. Știi, mine nu cred că lucrurile și și bana omului, că tot trebuie să aibă o cauză. De ca să dau apanda asta, deci lipsește să simt dincolo de ghine și de rău, ca să filisesc cu titlul al Nietzsche. Vas ne deșteptăm niheamă ureacla asta metaforică care doarme de cât chirotul noi. Vezi, autorii presocratici și Jung zățeau că toți avem una parte rațională, care este dat de societate, și de apoi și partea alaltă irațională, care este permanent în noi, dar pe care nu putem să o observăm. Tora, istoria e cronologie. Cronologia ți va zică. Cronologia va zică timp măsurabil, concret, ani, zili, meși, secole și mai departe. Noi nu zicem timp, noi zicem chiro. Chirolul nu este timp. Sau ca să zic altă turlie, chirolul este timp subiectiv, este timp nemăsurabil. Chirolul e de la Kairos. Kairos era ficiorul naimanic al Zeus și era zeul oportunității, pe românește, cum îți zice, zeul oportunității. El, în vasele atice din Grecia antică, avea aripi la mâini și la cicioare. Când uini chirolul, nu știu numai vizuși, avea perul în față, pe ocli, și în spate avea capul gol. Ți va zic asta. Când ini oportunitatea va să o acați de peri, când o arăți ieși, nu mai ai peri degeaba, trecut pe lângă tine dus. Aesto era chirolul, este definiția, Kairos. Și Kairos avea statuia al Zeus. Unul lângă altul, la protele Jocuri Olimpice. Și de Kairos este motivul al Izocrate, mă smutrește, școala Izocrate, care e paralelă cu școala al Platon. Și grecii antici nu aveau chirolul cronologic. Grecii antici aveau chirolul spiritual, chirolul interior al omului. Și de asta zic, nu are cale de dezbatere, pentru că asta este ună... Vă cităm până mâini. Până mâini. Asta e strict subiectivă și din ți duc eu că mi-a liseaște mult să ghivăsesc cu literatura clasică. Și îmi se pare că pe noi ne reprezintă mai mult chirolul este spiritual. Și lingvistica la fel. Lingvistica nu ia în considerare sufletul. Limba este suflet. Heraclit, Empedocle. Mai larg asta era întrebarea, că ne-ai zis acest lucru, că limba este suflet. Și vreau să întreb ție exigisia aia și ți borgi mindești să cau bănurile de azi de limba armânească. Heraclit, Empedocle, Anaxagora, Anaximene, Parmenide, Gorgias din Leontini, toți filozofii pre-socratici ziceau clar, logosul este divin. Limba este divină. Vezi, limba zburaște pe noi. Când zicem că limba aia noastră, asta ne-am îngătat. Și e strict subiectiv, nu putem zice că
cât zăța, și că eu minduiarea ta, țin minduiarea mea. E. Limba a zburaște pe noi. Și când zic că este limba mea, va să avem nici în gătan. Limba mea nu este ca paltul meu. Că paltul m-ați voi să la schimbu, poți să la schimbu. Papuțele să le schimbu, mașina poți să schimbu. Ama tine hifciorlu a limbei. Limba a zburaște pe tine. Că limba ta bânează toate bârnurile înapoi de tine. Pe limba ta a zburaște sufletul tău, pe limba ta a zburat cu bârnurile, a zburat cu pâpânii, strâpă pâinii. Și limba mai are ca o putere fantastică pe care eu că si în timp că lucrai cu studenții ahânțari. Limba și alege locutori. Limba are puterea să zică va fi o zburâtă de tine, de el nu va fi o zburâtă. Am studenți care înveață de 6 ani, știu 3 zboară. Un, tu 3 meși, înveață cât înveață alții tu 10 ani. Cum? Și atunci ai zis, că cumva limba nu va fi zburâtă de unul și de altul. Care știi? Și va să avem în gătan cum o filisim limba. Cât că limba nu e noastră. Limba este pe un termen limitat, tu da, și când e deadline, trebuie să o dai înapoi. Și va să avem în gătan, zboarele noastre lipsește o filisiti, așa cum lipsesc cu ele. Vezi, grecii antici zățeau că atunci când abuzezi de limbă, castul hubris, care era păcatul de extrem, și nemesis inea după tine, nu zeița retribuțiunii, cum este. Așa cum avem un gătan de limba noastră, și limba va să aibă un gătan de noi. Nu știu dacă îți amintești o frază din imnul homeric, imnul cât Demetra, când Demetra își câfta feata Persefon, care fu răpită de Hades, Zeus petrecu pe Iris, care era Angelos, care era mesagerul al Zeus, și se duce și zăi, stoarnă înapoi tu femeia noastră. Și că va vedem ce va aflăm feata. Și Iris, îți amintești, era Irisul, era Curcubeu. Curcubeu era mesagerul, acel care transmitea mesajele al Zeus. Și Zdusi, e fantastic poemul din textul imnul homeric, și Zdusi și îi zise mutrează-se. Și textul Florii, încerc să dar o scurtă paranteză, este și Zeus zise de pandasi, zini tu femeia noastră care este de totna. Și aminteați Tora, noi ar mâini dieta tută. Și când intră Iris tu Demetra, tu zeița agriculturii, zise, nu putui să convingu că sufletul la ei... Cum? Tu Cândesescu. Cândesescu e. Nu putui să Cândesescu că sufletul la ei nu era cândisit. Așa? Convins. Wow. Okay. Deci, când să înveți una limbă, trebuie să-i convins tu suflet. Si cândesit. Cândesit. Dit Gian. Dit Gian. Dit Daimon. Că mas nu hia cloții, poți să înveți să te chinușești cu limba cât îți vrei, nu o înveți ca numai. Când zici papla tău, zicești că ți-a dat mașul unor nimi. Care este asta? Unul, îmi zice, dă-i nintini poate, nu te aspare. Este era zborul al papu, nu te aspare. Nu ai frică, zice, dă-i nintea cloții, zice că va să îndrăgeri. E și sunt, zice, este, când să zici de protagonist, este Gian Losoi. Ei nu-ți mâzghine, nu-ți te învistești, nu-ți iei, vezi că acolo e arățime, că au minus 50 de grade. Nu te aspari. Și te aspari. Este un singur zbor. Tema asta de rolul la frică e asparismă ei la armăni. Cât se minduiești că tot na ei sarcară tu, nu știu, și tu polimiți va și nu era a lor. La fel, e un subiect complexul, vezi. Armânii, și zui mobeti cu Paplu Iori Altachi. Uite, Paplu Iori Altachi, la noi, era un om luptător anticomunist, tută bana, drăinghis de ani de hapsi. Din la noi bătea cu bastonea tu uși. Nu, ca nu oară nu suna cu bastonea dădea. Tot timp când vine. Și noi îl duceam, tot scara știa care e la noi, era fantastic. Era. Și l-o întrebai, zici, ții căftați voi câțe, nu era sinferul vostru? Și îmi zicea, nu, zice, așa lipsea să adrăm.
Paplomeu, la fel, țică, stați acolo, nu, a și lipsea să adrăm. Ioan Caragiani, studii, am cartea legate de armânii din peninsula balcanică. Are 400 de pagini din nume de armatoli armâni care s-a luptat, grețul s-a luptat, albanezi. Câțet va lupta, nu putut să îndeacă un rațiune, un motiv care să-ți țină. Atunci, altul exemplu, Mihai Stere de Ardena, care era nunul meu, la fel, Adria Hapsiti, un poem, era student la filozofie, știu, lipsea să adrăm ahtare sacrificiu. Și vezi, când utitorni cât Heraclit, cât ăștia, se ziceau, polimlu este văsielul la tutu. Natura umană este o natură, polimlu este și la noi, la armâni, tot timpul avem spiritul dreptății tu noi. Și acloții eu vedeam că dreptatea e încălcată, eram ietim să adrăm ceva. Și mai ia stinica un... Și au zic, deșteptăm urechile metaforică, nihea. Zeul armânilor, zeul apicurarilor, era zeul Pan. Este Pan, este zeul care creează panica. Tora panica cu remata asta ți-o avem, e de la zeul Pan. Țeadra el îi aviglea pe picurari, dar crea panica în inamic. Și tot timpul când, știi, armânem niheam în poezia oațis, nu? Zic că iu este zeul Pan, e absurd să ne să-l caf, să tu pind. Dar are un substrat foarte profund, pentru că atunci când vezi lucrurile șiții, zici, mă, că cum nu le era frică? Și nu le era. Aveau ceva în ei care îi pindea daima să aibă, să ia partea dreptății și dreptatea era cu ei. Noi când îți ziceam Diche, Flori, pe armâneaște așa zice, nu? Ai Diche. Yeah. Diche era zeița dreptății în mitologia Greciei antice. Zboarele noastre sunt zei. Diche era zeița dreptății. Kairos, Chirolul, era zeul oportunității. Când ziceam mărtii, este mărtii. Mărtia, a mărtii era mâncarea zeilor. Ghivăsit Sofocle și ați vedea, e ceva fantastic. Și să zic, mărtii era nectar și mărtia, mâncarea zeilor, nu? Și când ghivăsim tot ea este, cum zic, Tihe, la fel, zeița Tihe. Când zicem ai Tihe. Păi Tihe era zeița. Era zeița care aducea și bunile, aducea și aralele. Și dacă îți amintești, nu știu că la noi tata tot timpul zicea, cum în lucrurile și sunt buni. Și mi întrebam tot timpul, ce vă zic că trebuie, cum mina și sunt buni? Când te torni în filozofia grece antice, e limpede. Că ea le aducea pe daule și trebuia respectată la fel de mult. Și cât de greu să hibă tu bană, nu va fi, cum zici, supărat. Nu va fi apitursit. Că nu ține de tine. Și tot timpul mi îndui la destinul al nostru armânescu că... La mira noastră. La mira noastră că... vezi, lucrurile cu greul care l-avem noi, tragedia noastră armânească, că avem un popul nic tragic. Ce se întâmplă? Tragismul ăsta nu era decât la popurile sănătoase. Câți zei Dumnezeu nu dea de un destin tragic decât la popoarele, la miletele care putură să-l duc înaintea tare destin. E una altă întrebare, știi? Și întrebare retorică, niheamă, că le ghivăsesc și încerc să ne... Hriostim indierle esti mșati, ca și cum zici că mas armânem awații vas și dem până mântahina. Noi tu soi n-a multul. Noi și noi soia zbură mult. În bază întrebările... Noi ne hărsim că zburăști mult și că zburăști așa armânești. Viorel Crăciun te întreabă oații desi zburăști armânești cu ficiuriții și alanta întrebare ți ineatora toaradă. Iara asta, maș să ne spui dau zboare de tai fartaș de cele mei și dapoi să spui va știți lipsește acolo diții avea atu România. Afciori Arină o duc armânești, zburăsc armânești. Tora, azi zicem ce și niheam, când le dai și de-aței ți-a scot un veasta în cor și cam lișor le afli și metaforile
Ți poate să scoată în veasta în cor. În veasta în cor îi scoasă de părați, clar. Nu? Duchire ca așa-ți... Armeni adevărați. Pe masa dar și. Bineînțeles. Și atunci îți vezi cum... Și Lileagă, zburăscu, așiți, e doar mai mult. Eu zburăscu cu ei și armânești, dar nu știu să zburască. Niclu mai mult, Nica, nu diducheaște, știți? E Niclu. Dar Marli, îl înveț poezie, îl înveț. Zburaște cu Maia, zici, Maia zburăște, armânește. Zici că, bă, alte limbi nu o să checăsească. Și Ți se lipsește acolo? Ți avea și nu ai acolo? Bă, multe. Da. Fumeaia, soia, soții, mamaia, crescum pe plajă. Auții, nu am plaja. Și oamenii cu care crescui. Mi-dici vreo are sitornie a horia de momentul acela to horhită când tu fuzori? Noi iefculas dai ahtaria pandasi. Toți care sunt, mulți din care știu, sminduiescu, stoarnă. Vezi, eu mi mindui că acloții eu pot să-ți ghivăsesc cu tu isihi, este casa mea. Daniela Costea e un lucru, întreabă tora, desi aveți tu minti zbăturnați în România. Mi torno ca fioară când am concediu. Și n-achi căsim. Ca fian când am concediu, mi torno te dau stămâni. Tora turnarea asta depinde cum o vezi, de cât chiro. Câți am? 16 de ani, avații. Nu, mulți. Tora este casă. La noi este și avații, știi, și acolo, și aua. Ani are mari lifcior? N-au. Este de 9 ani și Niclu? Ținții? Niclu, Crescu. Noi avem ca birbii, avem doi. Are nu le aduc. Zburăscu franceză, engleză, armânești, Mariana înveață italiană, la școală înveață spaniolă, are vreo 6 limbi. Deci tora, zici, Nu să știi cu care să închisească prota. Păi nu că închisește cu unul și bitisește cu alții. Are, tu e frază cât e 6 limbi limba. Și e bun. Eu am învățat, în clasa 4 am învățat limba română. Nu mi se pare că alții, după teoriile lor, este moderne. Nu zice, gine să înveață ună limbă. Mă învățați voi ună limbă, a mea o să veți ținți. Deci nu, la noi e un exemplu țivre, mult ca la noi, nu zburam. Care na fruchem tora de bitisită și care a bitisit și studii tu domenia asta litere, să ne spuni ți zbor armânescu, ți zbor armânește tău, Hari. Zboarele al George Murnu. Aștept vără care ți-ar masi tu minti, vără zbor, îi dau zboară care să se pară. Vezi, ații care învițară limba amânat, poate să dau una pandasi. Eu, de mine, toate zboarele sunt mi-au tuti. Eu crescui cu este, nu am altă. Zici, română învițai amânat, zorii ninea, nițeam, era în clasa întâi, nu știam, nu puteam. Este e a mea, n-am cum. Tuti merisesc. Poema când o citesc cu și asta e după mine, ea pandas, ea miletii armânești, poema care sunt scrise și vezi, dai mă minduiesc, este lipsește drati cărți niți, li bagă cafe un armânt tu gepi și iuneț citea câte un poem. Că noi sunt scrise. Sunt scrise te armâni. Maca nu vrei să duci un zbor și ți țari Hari. Nu știu. Una și care ține tu minti, prota. Maca țau Hari, tu te zână în care ține tu minti, prota. Simnă lucrurile ambar. Ambar, Maca. Simbă lucrurile ambar și... Când te cu armânescu țari Hari vără? Așa multul? Băi, ala-i colea li dadi, nu? Ala-i colea li dadi.
Qualidade, signori Hari. Poemati, deci poemati givesescu multul și nu numai de... Aflu flori aflu spiritul armonescu în poezia romantică foarte mult. Și tu... hai să dăm ceva, uite, tora. Și nu pregătiți ceva, nu spuneți. Ma să-mi dau un minut, uite, voi să ved, voi citescu, givesescu dit Schiller. Ad givesi un poem dit Schiller este stai una secundă, iertare, este ceva de zeii a Greciei antice. Ok? Tusoni, el zicea și după ce da toată istoria a zburaște de cât de țimasie avea lumea antică, tora zice cât perioada post, nu? Cât chirolul. Chirolul de la el. Și uite, priduc tora în momentul ăsta, zicea și vziră și luară cu ei țiera mamșat, mamari, tutti buielli, tutti tonurile și ne armasima și cartea moartă. A scăpați de ponlu a chirolului, salinară pe genurile a muntelui Pind. Ațeați lipsește sibă fără de moarte tu poemată, lipsește schiară tu bani. Tora întrebarea mea către lingvistică și istoria este câțe Schiller, Friedrich Schiller, a scris că zeii grecii antice îți mutară nu în Olimp, că erau zei olimpici, ama pe munții Pind. Care poți da? Panda se suda. Eu nu pot să dau panda. Nici eu. Ți știa el și nu știm noi. Câțe munții Pind, câțe zboarele noastre armânești a dar referințe la zeii grecii antici. Câțe? Cât de multe. Așteptăm, știu că îmi spusești că aveai tu minte să îngrusești până cartii, așa că așteptăm vai tu te este a pandazi să ne dai tu ația cartii. Care este minduiarea a ta și tora că ajunsim deep to bitisită să spui știi măcare a rămânească țarii Hari. Bă, nu avem noi tora ca știți gastronomie. Hai să nu him. Am știu că tine adrași un cursul de drari pui. Zici că eu zic că nu alegeți tuti. Nu vă spuneari. Nu le spunem tuti. Asta va spuneari, că măcar ajungi la măcare, lipsea să spunem că știi să adari și pâini. Pânea că măcam la Babalachea, la Cobadina, draună pâine de să măcai mâinile acolo. Mi-ndui una oară, zici, voi și o să înveți cum gustul acel și mi scriși la un curs de gastronomie de pașiții. Deci să mi-a dat eu inica cu mentalitatea din România, zice, mi-a dat derșine, nu vă eu bărbat, nu vă deci știi, mentalitatea noastră, cu toate, eu de câțiva ani, mai este, ieșiți. Și când ajungi acolo, jumătate erau bărbați care învățează, da. Și este o patiser, nu? Era patiser, boulanger, cum ziceam. El era finanțist. Zice, eu am master în finanțe, dar nu mai vreau să mai aflu de bănci, capul mi durea cu aceea și deschise brutărie. Și era brutar. Și mi-a învățat de cloțini cheamă și mi-a riseaște. Învățat să dar mai ia cum adra Babalachea. Cu aluței, cum adra noștri. Da, și cu bine, nu poți mimisur, dar nu am focul tu curtea. Maca să ghisesc că tari Hari pânea. Ți-o de la Maia până și-a dat și piperchi. Piperchi nu mai zic, eu știu că asta vrei să alți, probabil de la mine piperchi, ți-l găsit. Nu mi-ndui la una mâncare. Piperchile sunt. Și nica ceva peturile lui Baba Gog. Alții n-au... Dar niște peturi extraordinare. Îi mai aflu alții la este gârțești, le dară tută și le dară. Dar ațeale Baba Gog aveau... Dau zile avem oaspi Paplu Pilea nastu de 101 ani, care India măcare avea Hari peturile și știa nica și le dară. El și le Andreazi. El le dară. Uite, să avem o referință când mai e în acolo să scad pipera. Adare mă ghiripseara, ti mirachi. Niki Hari sto mult ti moabeta di tora seara. Hari sto mult. Și ține armația nea tu minti dit moabetea noastră că are simasii să ne turnăm ca fioară tu taifa armânească. Să nutrim cama cu angătan la zărțini și să nu agărșim ca noara să ne turnăm tu taifa tu fumeaia armânească.
Haristo multu. Aia stană țănitu bana. Multu vala Haristo și multi anchiliciuni la tuți armâni, tuți și adrar chiros mutrească niheamă. Poate aveau oamenii la altul lucru, mă și zură, noi, Haristo la toți și sănătate la toți. Sănătate.